Prietenia dintre șoarece și pisică O pisică bine hrănită stătea tolănită pe o bancă din grădină și privea un șoarece care strângea semințe. mi prinde bine prin casă cineva așa de harnic, se gândia. Pisica se apropie de șoarece și îi zise. – Spune-mi, șoricelule! ți-ar plăcea să locuim sub același acoperiș? Am o casă încăpătoare, am chiar și o cămară. Deși acum e goală, o putem umple cu provizii pentru iarnă. Șoarecele căzu pe gânduri. I se păru o idee bună să-și găsească o casă călduroasă în anotimpul rece. Dacă i s-ar fi făcut foame, ar fi trebuit doar să deschidă ușa de la cămară și să aleagă dintre nenumăratele bucate gustoase. Până la urmă, se hotărâ să accepte propunerea pisicii. Apoi, șoarecele început să strângă tot felul de provizii. La scurt timp, cămara era atât de plină, încât n-ar mai fi încăput nici măcar un bob de grâu. Ar trebui să ne cumpărăm și un butoiaș cu untură, zise pisica. Zis și făcut. Dar în cămară nu mai era loc pentru așa ceva. Cei doi prieteni se tot gândeau unde să-l pună. În cele din urmă, pisica a avut o idee. Hai să ducem butoiașul la biserică. Nu cred că ar îndrăzni cineva să-l fure de acolo. Iar noi nu o să ne atingem de el până nu o să ne fie cu adevărat foame. Șoarecele în convință și duse butoiașul la biserică, ascunzându-l într-un loc sigur. Nu după multă vreme, pisicii se făcu poftă de un așa că grăi către șoareci. Ce veste bună! Verișoara mea a adus pe lume un pui și m-a rugat să fiu naș. Te super dacă mă duc la botez? Chiar deloc, îi răspunse șoarecele o să am eu grijă de gospodărie. Dacă mănânci ceva bun, gândește-te și la mine. Pisica porni iute către biserică, dar nu se duse la niciun botez. Dibui butoiul cu untură și începu să lipăie cu poftă. Doar o gură, doar o gură, își repeta pisica în gând. Deși nu se putu opri până nu-și simți burta plină. Pe urmă, și la aer curat să facă o plimbare și nu se întoarse acasă decât pe înserat. Ce masă mare trebuie să fi dat verișoara ta dacă ai stat atât!" exclamă șoarecele. Ce nume i-ai dat puiului?" Doar o gură!" murmură pisica. Doar o gură? Ce nume ciudat!" se minună șoarecele. De obicei se folosește când e vorba despre mâncare. Ciudat sau nu, nu este cu nimic mai rău decât hoț de firimituri, cum ți-ai numit tufinul. finul. După câteva săptămâni, pe pisică o cuprinse din nou dorul de untură, așa că îi zise iarăși șoarecel. Ai auzit, amice, că s-a născut un alt pui în familie și iar mi s-a cerut să fiu naș. Nu poți să refuz. Te super dacă duminică ai tu grijă de gospodărie? Nu? zise șoarecele un pic amărât. Tute, dacă tot ai fost invitată! Pisica se grăbi iarăși să ajungă la biserică, dar nu se mai mulțumi să ia doar puțin câte puțin. De data asta se înfructă cu atâta poftă că reuși să dea jumă, gata jumătate din butoiașul cu untur. Când se sătură, pisica porni către casă. Ce nume i-ai dat puiului?" o întrebă șoarecele. Jumătate gata, răspunse ea printre dinți. Jumătate gata? Nu am mai auzit vreodată de asemenea nume. Mă duce tot cu gândul la mâncare. Ești prea ocupat cu treburile gospodăriei ca să afli ce mai e nou prin oraș, i-o tăie pisica. După un timp, pisica a început iarăși să se gândească la butoiașul cu untură. Nu o să-ți vină să crezi, zise ea. Verișoara mea, m-a rugat din nou să fiu naș. Puiul are blănița neagră și o dungă albă pe gât. Nu te super că mă duc la botez, nu-i așa? Pietul șoarece nu a avut de ales și trebuie lui iarăși prin gospodărie cât timp prietena sa era la biserică și înfuleca toată untura care mai rămăsese. Sătulă și cu burta pusă bine la cale, pisica se întoarse acasă. Fără să stea pe gânduri, Șoarecele o și întrebă ce nume îi dăduse puiului. Nu o să ți se pară mai puțin ciudat decât celelalte, începu pisica. L-am botezat, nu mai este. Nu mai este? Pufni neîncrezător șoarecele. Nu cred că există. Niciodată nu am auzit de un așa nume. Zăpăcit, șoarecele plecă la culcare, dar nu dormi prea bine în acea noapte. De atunci, Nimeni nu o mai rugă pe pisică să fie nașe de botez. Între timp venise iarna, iar încetul cu încetul, proviziile din cămară se tot împuținar. Ce bine că am păstrat butoiașul cu untură pentru zile negre, zise șoarecele. Hai să mergem după el. Cei doi se duseră la biserică și găsiră butoiul gol. Acum înțeleg ce prietenă adevărată mi-ești tu, se dumiri șoarecele. Mai întâi ai luat doar o gură, apoi a fost jumătate gata, iar acum, tacă-ți gura sau te mănânc și pe tine. Nu mai este! Apucă să mai rostească șoarecele. Pisica sări pe el și îl înfulecă dintr-o înghițitură. Căci uneori, așa-i norocul celui.